Stai cumva la bloc și te gândești că un șemineu nu prea are ce căuta în decorul casei tale? Sau te gândești cumva cum să dai o notă romantică interiorului tău? Îți dau eu o idee! Încearcă un șemineu din carton. Este o soluție ieftină și ușor de realizat. Pus la toate, că nu găsești la toată lumea un astfel de șemineu. Acestea sunt piesele de care am nevoie. Montăm fiecare piesă la locul prestabilit printr-o tăietură. Înainte de a monta fiecare element, folosim adeziv fierbinte. Asigură-te că fiecare piesă a fost bine lipită pentru a-i da construcției duritatea necesară. După ce partea centrală și cea din față este gata, lipim și piesa din spate. Odată ce structura noastră este gata, lipim și părțile laterale. Partea superioară și inferioară o construim după aceeași metodă. Protejăm toate unghiurile cu adeziv pentru construcții. Diferența dintre partea din față și cea centrală este de 5 cm și asta pentru a-i da profunzime șemineului, piesele lipite deja fiind puțin înclinate. Pentru decorarea șemineului am ales să imit cărămida, astfel am tăiat dreptunghiuri cu dimensiunile de 5 pe 10 cm. Acum lipim toată suprafața cu bucăți de ziar și adeziv PVA amestecat cu apă. La colțuri efectuăm procedura de 2 ori. Pentru cei care doresc o textură mai deosebită, îl pot și tencui. Pentru elementele decorative am folosit baghete din spumă de polister. Modelul decorului îl alegeți pe cel care vi se potrivește. Am ajuns în final la ultima etapă și nu ne rămâne decât să-l vopsim. Pentru asta avem nevoie de vopsa pentru mobilă sau acrilică, așa cum am ales eu. Șemineul nostru este gata, sper că ți-a plăcut și îl vei încerca și tu. Dar nu uita, nu cumva s-a aprins focul, totuși este din carton.